Salutare! Anul acesta Republica Moldova și-a celebrat din nou patrimoniul vitivinicol prin Ziua Națională a Vinului în Piața Marii Adunări Naționale din Chișinău. Ce m-a frapat pe mine este că la ediția aceasta a sărbătorii au fost invitați în special tinerii și copiii ca să aibă experiențe educaționale în școala vinului, unde somelieri certificați au explicat tehnici de degustare, de asocierea vinului cu gastronomia și bune practici de servire. Organizatorii au pregătit sesiuni dedicate tinerilor și copiilor, menite să cultive respectul pentru tradițiile vitivinicole și rolul vinului în cultura națională. În acest context m-am întrebat, cât de bune sunt aceste experiențe educaționale precum școala vinului, în care să inițiem pe tineri și copii cu tradițiile consumului de vin? Ce ar trebui să facem? Să învățăm pe cei mici cum să consume alcool? Sau să le spunem că vinul în orice cantitate dăunează sănătății? Despre aceasta vorbim în continuare. Dragi prieteni, în Moldova viciul este legitimat de tradiție și cultură, iar moldovenii sunt campionii lumii la băut. Etologul și gânditorul Dorian Furtună scria că moldoveanul fără vin e ca drosofila fără oțet, depresiv și derutat. Vinurile ne oferă un motiv de laudă în fața străinilor. Sunt o mândrie națională. Dar dacă am fi onești și am pune pe cântar beneficiile și daunele economico-sociale, am ajunge la concluzia că licoarea lui Bacchus, pentru care organizăm o cogemite sărbătoare națională, este mai degrabă o problemă națională, un handicap național de care nu vom scăpa de grabă. Într-adevăr, industria vinului a înregistrat în 2024 o creștere record a exporturilor de produse vitivinicole. Au fost livrate circa 144 milioane litri în valoare de 235 de milioane de dolari spre 73 de țări. O creștere cu 22% față de 2023, cea mai mare valoare din ultimul deceniu. În ce privește ponderea în economie și locuri de muncă, industria vinului este descrisă ca având o contribuție de 3% din PIB, 8% din exporturi și susținând veniturile a peste 50.000 de familii, mai ales în mediul rural. Pe de altă parte, consumul de alcool generează pierderi economice majore, cheltuieli medicale, decese premature, productivitate scăzută și multe altele. Fondurile de asigurări medicale obligatorii din țara noastră au avut cheltuieli totale de aproximativ 13,8 miliarde lei în 2023, deși nu există o descompunere oficială publică pe cazuri datorate alcoolului. La aceasta se adaugă și siguranța rutieră afectată de alcool. Doar în 2024, 170 de accidente au fost provocate de șoferi beți, soldate cu 18 decese și aproape 200 de persoane rănite. Dat fiind această realitate, cum îi educăm pe tinerii și copiii noștri? Ce le spunem? Să consume moderat alcool sau că vinul în orice cantitate dăunează sănătății și societății? În mintea multora, consumul de alcool ocazional este asociat cu relaxarea și recreația. Publicitatea încurajează consumul de alcool alături de distracție și sex, în timp ce ignoră efectele dăunătoare ale acestuia. Realitatea este că alcoolul reprezintă cel mai periculos drog din lume. 1 din 4 bărbați europeni sub vârsta de 30 de ani moare datorită alcoolului. Și în partea de est a Europei statistica ajunge la 1 din 3 bărbați. În Statele Unite, alcoolul este pe locul 3 între cauzele primordiale de deces. Alcoolul ucide de 5 ori mai mulți oameni, provoacă mai multe boli, irosește mai mulți bani și distruge mai multe familii decât toate celelalte droguri. Cauzează jumătate din numărul accidentelor fatale de automobil, cauzează accidente la locul de muncă și acasă. El reprezintă și cauza principală pentru creșterea ratei criminalității. Într-unul din studiile făcute, 2 din 3 criminali erau sub influența alcoolului. Stimați privitori, cei mai vestiți savanți ai lumii au studiat acțiunea alcoolului asupra organismului
și au ajuns la părerea unanimă că așa zisa bună dispoziție care survine după băuturile spirtoase nu este decât un efect al acestui periculos toxic. Pentru fiecare minut de beție, omul plătește cu propria lui sănătate. Cercetările mai noi arată că alcoolul, chiar și în cantități mici, reprezintă riscuri. De fapt, beneficiile adesea asociate cu vinul pot fi mai degrabă legate de obiceiurile de viață sănătoase, cum ar fi alimentație echilibrată, menținerea activității fizice și gestionarea stresului. Specialiștii spun că în cele din urmă, obiceiurile zilnice, alimentele nutritive, mișcarea, odihna și practicile de gestionare a stresului sunt cele care îți susțin cu adevărat inima, nu vinul din pahar. Da, vinul roșu conține și resveratrol. Acesta este un polifenol puternic cu potențiale beneficii pentru sănătate, care pot include încetinirea îmbătrânirii și îmbunătățirea sănătății pielii. Când bei un pahar de vin roșu, concentrația de polifenol din fluxul sanguin crește. Nivelurile mai ridicate de antioxidanți pot contribui la niveluri mai scăzute de deteriorare celulară. Dar, pe termen lung, alcoolul crește nivelul trigliceridelor, contribuind la acumularea plăcii în artere și crescând riscul de boli de inimă și accidente vasculare cerebrale. Trigliceridele sunt un tip de grăsimi din sânge care provin din alimente și din consumul excesiv de calorii. Alcoolul a fost asociat cu un risc cu 25% mai mare de niveluri ridicate ale trigliceridelor. Vinul mai interferează în anumite condiții cu semnalele electrice ale inimii, ceea ce poate contribui la fibrilație atrială și poate slăbi modul în care inima pompează sânge. Da, este dificil de stabilit ce cantitate de vin ar fi considerată sigură pentru sănătatea cardiacă. Probabil nu există niciun risc în cazul consumului ocazional de alcool, dar permiterea a 2 băuturi pe zi, așa cum se credea anterior că este sănătos pentru bărbați, este probabil deja o informație învechită. Recomandările actuale ale Asociației Americane a Inimii sugerează că dacă totuși consumi alcool, limitează-te la mai puțin de un pahar de vin de 150 de ml pe zi pentru femei și 2 pentru bărbați. Este adevărat că vinul conține diverse substanțe chimice cu efect protector, dar acestea se găsesc din abundență și în mustul de struguri, cât și în struguri. Aceste fitochimicale previn bolile de inimă prin reglarea nivelului de colesterol și inhibarea procesului de coagulare. Având în vedere efectele devastatoare ale alcoolului, nu ar fi mult mai înțelept să bem must de struguri sau să mâncăm struguri? Organizația Mondială a Sănătății susține cu tărie la ora actuală abstinența totală de la alcool. Specialiștii OMS accentuează ideea că oricine bea ocazional astăzi are posibilitatea să devină un alcoolic mâine. În concluzie, stimați moldoveni, cred că școala vinului ar trebui înlocuită cu școala mustului, în care să educăm printre tineri și copii abstinența totală de la alcool. Iar dacă credeți că fără tradiția băutului vom pierde o latură esențială din noi înșine, aceasta nu este o tragedie. Avem destule lucruri bune care ne definesc și care ne pot duce faima țării în această lume. Decât campioni la băut, mai bine un neam sănătos care prin hărnicie și perseverență, cu o minte lucidă, poate cu siguranță să crească economia și fericirea țării și să înlocuiască acele 3% din PIB cu lucruri mult mai bune și mai sănătoase. În final, cum se spune pe la noi, vă urez să fiți sănătoși, să dați peste cap doar apă și must și să educăm în urmașii noștri o viață cu alt gust.